persoane care nu sunt Leoni. Da. Te rog. Draia, da? Draia, uite aici numărul 8, ok? Yeah. Focus, Găman. Gămanul este numărul 10. Să vadă și ăștia Toma necredincioșii și Dorel, Constantin. Și Constantin Dorel numărul 6 aici. Numărul 6. Numărul 6, Bun, ai trecut? Deci, în total suntem 22 suntem în total. Tu vorbești acolo. Lasă-i pe ei, că ei nu au treabă. 22 de oameni, da? Auzi, Răzbi? Lipsește Florin Hanciuța? Da, e acolo. Da, e ok, Hanciuța numărul 15 lipsește, dar există persoana aia, 15 așa. Și cine mai lipsește? Atât, de la ei. Bine, restul Gligor de la Bun, îi Tuburi, spun pe toți, Dani. îi spun pe toți, n-are să spun pe toți, N-are, că nu să-i spun pe toată lumea. Bun, ok. Echipele, cele care sunt marcate cu X sunt ieșite din schemă, ce sunt Otopeni, Adică ce sunt cele mai Iașvaru, slabe echipe. Sportul și Unirea, sunt ieșite din aici, așa, ok? Bun, astea care sunt cu X, Steaua e din greșeală. Bun. Bun, aici avem căciulile. 20 de ani. Auzi, O bombardezi pe asta. alo, vezi că registrează. Bă! Alo, Dă-i cat! bă, stai. Deci, Aici numele, aici sunt jucătorii și aici sunt echipele. echipele. Cine trage? Cine trage? Eu extrag, ca să știți că eu fac liga. Hai să... Și acum când sunt gata, vezi că n-am registrat. Dacă îți dau un pix. Bă, dar mi-l dai înapoi. E cu Leoni, nu doar. Oh, ce pix ai tu cu Leon. Sunt tolerați în liga voastră. Stai așa. Stai așa. Stai așa. Vezi, dă pe... Uite, bă, Bun. pe Radu, bă. Bine, ok. Another? Dă gol, Bacam. Îi bate Valencia acum. Îi bate. Bun. Hai că începem, da? Prima extragere cu primul nume este... Papula, că mă simt ca la bingo. S-a strigat linie. Da, pe bun, așa. Ok, este... Hanciuța Florin. Hai, pune-l acolo în față. Hanciuța Florin. Hanciuța am scris eu. Nu e aici, nu? Nu. Numărul 15 va juca cu... Poți să-l Și acum echipa lui Florin. să-l mandatezi. Să-mi bat piciorul, că eu am vrut să-mi pun pe Uta ca să o iau la Răzvi, dar asta e. Dacă cu Primești pe UTA, Ceahlău Piatra Neam. Deci Hanciuța cu... dacă primești pe UTA, trebuie să dai aici de bani. Bă, dacă primesc pe Steaua Păi are bănesc. acolo, am făcut tabletă. Al doilea extras este, hai să amestecăm muțură să nu pută buha, Selejan nu are cine. Bujor să-mi bat pula. Farul, prinde farul. Filmează masa. Joacă cu Brașov sau cu Uta. Da, Doamne, să am mână bună și să nu ziceți că fac manevre, că beau mai au bere. O petrolul. Echipă bună ăla pe noi. Deci, Da, ce? Bujor cu petrol. Stai puțin să trec aici. Al treilea extras pe listă este, mai dați-mi bere cu sucătar. Dar chiar, tragi pe gratis. Alex Găman, da? Da, ok. Dinamo e la Văru, e deja extrasă. Da, bă, da, bă. Bă, pula. CS Turnul Severin. Deci Găman, Alex, CS Turnul Severin, da? Era mai bun Dinamo. Asta e, nu stres. Ești aproape, poți să faci o vizită. Pune și aici, mă, bine. Al patrulea este Grigor Daniel. Nu e aici, că e de la Tuburi, Dani de la Tuburi. Dani de la Tuburi, să știe toată lumea. Care are Hull City în Anglia. Ok. Fece Botoșani. Steaua, Dinamo, CFR. Păi stai că numai 4 niți. 1 la 22. Al cincilea este Anra 1001. Nu eu. Adică el. Pune acolo. Andras va juca cu... Va juca cu cea mai slabă echipă din Vezi că Steaua pică să... Brondby. Scuze, au fost două. Asta a fost erou. Au fost erou. Stai. Acum să nu mai trag. Gata? Steaua, să-mi va pula. Steaua are. Incredibil. Uite-te pula. Ce-am vrut? Steaua, ok. Eu, dar poți să opresc, nu? Ok, stai. Ok, următorul e... Selejan, oare cine? Pută-l dracu. Taci, bă. Lasă acum că nu ești în birou la ședință. Un birou, Pune mai încolo să avem loc.
Bă, dar nu chiar în față. Bă, mai bu berea, mă. Mă bu berea. Cine e când a fost scăberea lui nu știu cine? Selejan joacă cu Vitorul Constanța, Ștefu Tăstelele. Are echipă faină și Selejan. Mai bagă și aici. Următorul este... Ce pula mea se lipesc așa? Dar nu simți când filmează acolo. Dar nu simți că lipi de una de alta. Mirevuț! Ok, revuț. Cu... Ăsta e de la DAF, ca să știți. Ciao, ciao. Numai bine! Somn ușor să aveți. Mirevuț joacă cu CS Pandurii Târgu Jiu. Da. Bă, dar tu nu noroc, tu filmează aici extrag în pula mea. Ciao. Numai bine! Următorul este Hana Q, care vrea să joace cu Rapid. Echipamente? Da. Interesant. Era ceva? Nu, să ne luăm și noi. Ursul? Cu CFR. Softică, Sălăjan. Softică Sălăjan. Adică tu cu el sau pula Dacă mea. ne înțelegem noi, știi, fără... Hai, filmează aici să nu zic că Albastru ăla ca Napoli, ăla vreau eu. Agache Mihai. Da, stai acum. Uite, asta îmi place mie. Care, ia să văd. Ăla verde, cu așa îmi spune verde. E foarte mișto. Nu știu care se... Nu ăla ca Napoli. Asta și asta. Oțelul. Una, mai bei vă Cred că una. a nimerit oțelul. Alo. Ba nu, el va fi urmă. Vaslu, eu văd. Alo, mai bei una. Mai bem una, dacă trebuie. Nu mai am bani. Verde! Mai deschis cu alta. Dacă îi plătește... Încă una. Două. Auzi, dacă îi plătește ăsta, Silviu, mai bem. Următorul este Nadiu. Stai așa. Darius, așa. Ok. Da. Cu... Care va juca cu CS Otopeni. Scoasă. E scoasă Nadiu, stai liniștit. Ok. Vreau că vine încoace, mă. Târgu Mureș. E bun. Ești din ăsta ungur și așa te-ai mutat la Nădla. Hai, ce fute ăștia, bă. Ok, bun. Next, hai. Next. Bă, da, răzbii ăsta cred că pică guta, Nu-mi să-mi place place că fiorul. jos nu e făcut frumos. Borle Alin. Cum am participat. Alin. Ok. Da. Mai fute și tu meciul. Că o să ne apucăm. Bă, dar tu unde ești, bă? Eu cred că cu Utea sau cu Dinamo. Borle Alin joacă cu Cluj. Stai. Așa. Da. Hai că deja mă doare mâna. Nu știu ce m-am băgat la extragere, că e nașpa. Următorul este Draia Răzvan. Hai. Auzi. Milește-mă. Tu? Ah, tu ești. Așa. Cine este? Deci că tu ești, s-o prezenta omul. Momentul adevărului. Momentul adevărului, ce vrei tu, Uta, nu? Dinamo pică, să vezi. Cade 5 lei, fii atent. Astra Giurgiu. Nu prins bine. Poate nu prin Vaslui. Tu prinzi rapid. Cât-ți numai? 12. Danao. Ăsta e Danao, RDI. Erdeli, fio. RDI, că m-a corectat și pe mine că am scris RDI. Erdeli, l-ai scris prostis, mă. Ăla-i românesc. RDI, da. Că e român. Ferenc. Ferenc. Va juca cu Argeș. De alea, oi. Să fac, dacă la sfârșit, doi se înțelegi, o să Da, face schimb, nu-i stres. Plus diferență. Dai și tu 50 de lei, că-ți dau pe astea. De fapt, dacă prinde Uta, unul ne câștig. Covaci Coca. Bă, Bă, Căline, ia, și la mine. Am vrut și eu, dar fac cu echipa ta, te pula mea. Joci cu Gaz Metan Mediaj. Da, mă, cum? Bun. Mai sunt puțini aici, deși cred că pula mea sunt mulți. Următorul este Nan Alexandru. Dar eu sunt ultimul. Nu, vezi, lasă. Eu cu Cipti. Nici eu nu știu. Uta Dinamo. Asta de la Pupitru. Gloria Bistrița. Bun, așa. Alex, tată, tu ai dat 5 lei deja, dar poate nu ești mulțumit. Cine a ieșit acum? Nan Alexandru. Ah, ok. Nan Raul, mă, ce Alexandru. Precup Andrei. yeah! Nan Raul, pula mea. Du-te mai încolo și tu. Și ce? Să se vadă momentul adevărat. Fortuna Covaci. Nu, că nu e. Ce SMIOV. Ai, bă. Fix ce-ți trebuie.
Să mai rău decât Severin. Să poate și mai Schimb cu Severin. Cred că face. Următorul este Balacasian. Casi. Casi tot ai făcut așa o manevră, dar fii atent că-ți fac aici o echipă bună. Hai, dai pe Dinamo, iară. Bagă direct în Liga 2. De domnul să pici în Liga 3-a. Rapid. Rapid. Te-n pula mea. Te-am pula mea de albitru și păgar mic ce ești. Nu-i pe mine. Dar ce mă, că toți plecăm cu aceeași bani. Da. Toți avem 80 de milioane. Difere face Diferență. lucru care l-ai. Goang. Gong, SRL. 80 de milioane, câți jucători îți poți da? Păi depinde. Poți să iei 4 la 20. Dacă iei de la mine, iei la 1. 3 la 10 Oh, mii, ce Brașov. iei? Poți să te iei o echipă întreagă. Futu-te nas Goang. Brașov, Cred că fac schimb cu el. dacă vrea. Dacă vrea. E undeva foarte mult, la 10 milioane. Și Următorul este bun. Casanova Giurgiu. 89. Ăsta e de la Giurgiu? Nu mă, asta e Darian. Pula mea, 89, că m-am băgat la Shahtior, Darian are 89. 10 are acum. Dinamo. Bă, ce noroc. Și noroc au alții în Are play. ăla, Douglas Costa, 88. Pula mea. Da, și Incredibil. Hai că vorbesc cu el să vă Dorel. 8 milioane, 8 milioane. Constantin Nu e Dorel. aici, Vaslui, fii atent. Vaslui, da, mă. Hai, fă, hai. Nu, bă. Da, bere. Uita, prinde futul. Uita Vaslui. Concordia. N-ai văzut aia bere, ai văzut? Bă, Alex, fă ofertă. Ok. Fă ofertă. Bă, dar mai Ce echipe mai puțin. sunt? Prinde Cipi Uta și Vasluiu, Dinamo. pula mea. Văru. Ia mă, și? Prinde Vasluiu, Au fii că... atent. Ciprian. Așa. Uita, pula mea. Uta sau Vaslui? Uita sau Vaslui. Care vrei? Uta! Numai 2 ori mai rămas. Uta. Uita și Costel. Cine? Eu, Uta, tu ești mort. Tristaru. Păi da, mă, Concordia, Da? mă. Și asta prinde Vasluiu. Ultimul Alex, în pula mea că prins Severinul. cu Vaslui. Fii atent. Da, filmează aici. Stai așa, Stai bă, așa. Pune-le acolo. stai așa, să dăm așa, să vadă aici băieții. Și acum- acum ăsta. Cum facem ligiile? Asta De câte echipe? Faci una de 22. Da, dar nu știu dacă se poate. Să vezi, trebuie să fie. În Anglia câte sunt? 20. în Anglia sunt mai multe. 14. În 2 de România 14. sunt multe echipe. Da, bă, dar poți să faci... Sau poți să faci 2 de 14. Cu play-off și... Nu pac, pot. mă. De ce? Dar eu vreau 3 ligi să fac. Nu poți. Adică să joace computerul cu Liga 2 legi 3-a. să faci. Ha? 2, Dar nu, să faci asta și care 3, mă! publică... 3 fac. Ce Ce ai? faci cu 16 echipe? Nu știu. Dar de ce faci 3? Mă lasă să joace numai oameni în 3, nu calculator. Fă 2 de 14, Și mă. Liga a 3-a trebuie să joace. Fă 2 de 14 și Deci, a 3-a cu ascultați-mă, computer. e mai ok să fie și Liga 3-a. Că dacă ăla care pică în Liga 2-a, unde pui mai pică? Nu pică niciunde. Lasă să pice Liga 3-a dacă e fraier. Nu, și alea le fac computerul. Păi aia zic, aia cu computerul. Aia computerul Liga 3-a și... Dar așa nu poți să faci, că suntem 22. Nu poți să faci 2 de 14 cu oameni. Păi tu o faci, ultimii oameni, aștepți oameni să bage, dacă Cum? nu Că mă dau. 28, 2 de Nu 14. mai mai sunt. Mai sunt echipe? Păi ce mai contează? sport și Poate alea o să mai mai sunt vrea mai să mai scrie. Nu mai băgăm pe nimeni. Bă, Nu mai băgăm prima pe ligă nimeni. câte trebuie să aibă? Păi nu știu, cum o să facem prima ligă? 18 sau 20? Pula mea. Oricum, dacă faci 16, mă, fă 16 ca să pui, 14. să pui, nu să Bun. fie 2 singuri în Liga Voi sunteți de acord să facem 16 pe toată lumea? Da, să fie Facem acolo, 16 și Germanul atunci 6 o Liga să 2. extragem acum care să joace în Liga 2. Bun, na. Cum facem așa? Pe nume, nu? Nu să ieși echipele. Băgăm iară Bagă-le numele. pe toate, mă, că sunt Păi nu echipele. mai echipele, numai sau numele. Echipele sau numele și... Vezi că iau toate echipele. Bagă-le pe toate și dacă Lasă. iese unul și echipa și jucătorul Păi nu, mă, cum și echipa ăla. Numai echipa. Nu mă scot 6 acum, dar Scot 6 echipe de Liga 2 și ceau, aia e. Deci Radu filmez 6 echipe vor juca în Liga 2. Să vedeți Steaua, Dinamo, Rapid. Numele. deja să pică Liga 2. Păi și eu, Liga 2 e ok. Ce nu-i bine? E ok, ar fi ok că ai face echipa să meargă. Alea, e ok. Ai avea un avantaj la urmă. E ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. E ok, bun. Bine, nu m-a luat în pula. Nu, hai altcineva extrage, nu tu. Eu le-am amestecat. Dorel, bă, că el e de la comunitară și... Ăsta e el e cu... Dorel de la poliție este cinstit. Stai. Uite berea, bă. Extragem acum cine o să fie Burgan e cinstit. Extragem cine o să fie Liga 2, să fie clar. Deci să fie clar, cine joacă în Liga 2. Iese acum, Iese acum. Acum. Câte? 6 echipe? 6.
Zi acum 6. Acum 6. 6. Are mâine să ai frumos. Primul. Arată-l aici. Trece Botoșan. Arată-l aici să vadă Și lumea. așa e în Liga 2. Botoșan. Igor Daniel Liga 2. Deci Botoșani, uite bă, aici, dude. Pune aici. Liga Dude, scrie. Dude. Se vede. Botoșan. Bagă și pe Dinamo și pe Steaua în Liga 2 și pula. Dai dură. E ok, parcă văd. Bă, numai pe Steaua! Dragă, dracu, pula în mâna ta! Lasă așa, lasă, e ok, hai. Pune pe Andra. Steaua și cu Andra. Andra. Bagă și pe Dinamo și pe Rapid și le rezolvat. Și pe CFR. Oh, ce m-a putut așa, mă! Pune aici și vreau să vadă tati, Andra și Liga 2. Da, așa, să vadă toată lumea. Așa, bun. Uite, Steaua, vă place, ha? Vă râdeți mâine. Dă-vă pula. Hai, nu mai ăsta că... CFR, bun. Hanachiu, Claudiu, Liga 2. Da, despre ce vorbeam? Mai trebuie și trei, un mai Dinamo. Fain fi Liga 3 fără Steaua. Și CFR. Și CFR? Și acum un Vaslui. Dacă nu promovezi, mă bate și verea în puii mei. Dar urmează Ceahlău. Ceahlău. Cine-i cu Ceahlău? Hello. Ciuța Florin. Hanciuța, da? Și de la voi Liga este. 2. Mai două, da? Să-i spuneți la Florin, că ne pare rău, da? Nu. Hai, De aur. hai că te tras singur. Mai două, mai două. să trage pe el. Dar bă, și dacă nu se poate? Și așa ești Liga 2. Uita, Liga 2. Aici. Și acum, vezi că ai bătaie cu promovare acolo. Hai, pui mei, te poți mă bate. Concordia. Ultima. Hai să facem aici ăsta. Pe ce? Care pică? Zi Dinamo, du-te în păi. Hai, fi cu obraz de Dinamo. Argeș. Aia da. Mirevuț, hă? Argeș nu, e... 6 de Argeș. Argeș e RDI, Danao. Danao, ne Doi. pare rău și pentru Danao. Deci, următoarele. Vârciu, cu Uta, Hanciuța, cu Ceahlău, Hanachiu, cu CFR, Gligor, cu Botoșani, RDI, cu Argeș și Andraș cu Steaua în Liga 2. Dar ce-ți place ție să pronunți numele? Și cât? 4 promovează. Liga 2 sau câți mai? 6? 6. 6 promovează. 6 promovează și 6 pică, să fie ok? E ok așa? E ok așa. 6. Dacă se poate așa cu 16 echipe, 6 vor pica și 6 vor promova. Bine, și rămânem așa. Cine mai vrea Nu să există să nu promovezi. Nu mai vrea. Nu mă Cine mai vrea stresez. să intre, Nu mai vrea. Liga 2. Poți cu baraj. Dacă îi. Nu, lasă baraj. Nu poți cu baraj. Nu complica, nu, lasă. Cu 6 Ba, putem și cu baraj, dar am zis... Să fă 3 sau 4 direct cu doi, și da. 2 baraj. Și aia. Da, Ba, tu nu, faci 4 șase, și baraj, să fie asta, dar nu mai știu dacă poate. Vedem în funcție de ce ne regulile. permite jocul, că habar n-am ce Bă, permite. deci deocamdată Și să fie mai acolo, că acum dacă ajungi acolo, Mergeam să să dăm mai ai direct. o șansă. Deci, dacă nu ne permite jocul să facem ligă de 16, atunci așa va rămâne, ăștia 6 vor juca. Zic eu. Și dacă ne permite numai de 18, atunci vor fi Să ne două. facem pe Facebook PC-uri. grup. Știi? Cu și acolo. Păi faceți cine cunoașteți, că eu n-am intrat pe Facebook, habar n-am. El bea bere în rest. Nu mai filmate, drag! Bă, auzi. Cum? Gata, pot să poți. Da, stop rec. Că nu mai are baterie omul ăsta. Nu e ok. Are 3G. Dar nu, stai puțin, bă. Ce fain am Și atunci, tras Steaua și... și atunci 16 Liga 1 rămâne, nu? Da, dar dacă nu ne permite jocul și nu ne lasă numai câte echipe îs în Liga 1, deci 18, dacă nu ne permite jocul, atunci o să rămână 16 ăștia în Liga 1, plus 2 PC-ul și 6 ăștia alți în Liga 2, plus restul Dar PC-ul. ai 2 PC-uri și care sunt la 2 echipe PC-uri? Dar ești tu? Nu mă, astea, uite aici am pula mea, că-s 27 de echipe care le-au ales eu cele mai bune, știi? Și astea cu roșu, cu X, Sportul, Cam atât, da? Au avut, uite Da, e aici, ok, gata. 11 milioane valoare totală.